Salutare la toată lumea și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi suntem cu Optarul și cu Typhoon-ul. Tragem parcela ca să sămânăm triticale. Hai să vă arăt un pic cum stă treaba aici. Și că să cam în fundă, trebuie să fim atenți să nu mergem prea tare. Ia să vă arăt Typhoon-ul ăsta. Frumos, nu de mult am ajuns și eu de la școală. Și am mâncat bine, am mâncat cu ceva, foai de capul meu. Ia vede și monstrul ăsta. Mami și tati acum au plecat. Și noi îi dăm bătaie, avem aici vreo 15 hectare. O tarla bine dezvoltată. No, ce să și facem? Trebuie. Hai să vă arăt aici cum stă treaba. Pac. Uf. Lăsăm un pic ăsta mai jos. Pac. Și dăm luminozitate la GPS-ul ăsta, că nu știu cine e așa apă nocturnă ea. Zi. Mersi. Ar trebui totuși să ștergi geamul ăsta, că e dezastru. E pe din interior așa. Urcam noi cumva, imediat. Nu frige. Pac. Și am plecat. Auziți aici sunet feroce. Tare rău. Bun. Opa. Lateralul n-am cum. Pic în spate. Ioi. Bă, era să plec. Nici nu m-aș profi. Ce mă enervează, că nimeni nu curăță în tractoarele astea, mă, și păcat de ele, că mi-s dragi. Dar, n-ai cu cine. Că eu fac curat, tati umblă cu geamul deschis, de zici că nu, nici nu e a lui. E lăsată jos. Acum să fim atenți să nu îl înfundăm. Dar vărul nu folosea climă, că e un pic cam cald aici. O, ce nu-mi plac reglajele astea. Iasă, linișor față de cum e. Totul mai îndreaptă. Nu știu oare cu ce-a fost tras aici mai înainte. Da, știu, cu discul ăla avem un disc de la cu destul de mare, e greu discul. Și acolo a fost tras aici. Hai că vedem cum parcurge ziua de astăzi. Eu sper să meargă tot ok. Tare caldă. Și bineînțeles, punem și noi un pic cârpa pe el, că nu ne doare mâna. Între timp mai suntem atenți. Avem un consum de 22 de litri pe oră. Azi rău. Deci azi am fost la școală numai pentru testul de la mate. Că altfel de dimineață eram la treaba asta. La cât m-am trezit să mă duc la școală? La 9? Da, la 9 fix. Super treabă. Mai rău fac, dar am încercat. Mă mir că încă nu s-a înfundat. Acolo un pic mai plin. Nu mai avem așa mult, că au făcut tati ceva. Da, mă, cum să nu fie. Foai, bă, dar era să uit un lucru foarte important, voi vedeți? Gen hazul. Adică aici încape cam la fix. Opa, așa. Pac. Bun. Selectăm frecvența. Așa. Ne auzi, mă. Ne conectăm telefonul, e conectat. Și băgăm noi ceva aici de suflet. Hai să vă arăt cum facem pe capăt, că no. După aia o să zici că tare scurt de videoclipul ăsta, nu vă place.
Merem aici, nici nu trebuie să tragem capăt, cred că e pârlogă, nu știu de ce l-a lăsat. Pac, am ridicat. Și ne-am întors. Eu mi-am făcut cam 4, gen, mi-a lăsat 4 urme și așa te încadrezi perfect, uite. Pac, niciun stres. Și aici îi dai jos până faci un click. După aia te-ai dus. Ce-i drept, aș putea să-i reglez și de aici, să-i dau turația. Numai depinde și aici la turație, că acum pot să mă duc cu 11 și mai încolo pot să mă duc un pic mai tare. Deci nu se merită să reglez. Dar de fapt, ba da, vorbesc prostii. Că aș vrea să-i dau F12 numai și static. Nu-i dacă se înfundă. Dar până la urmă, nu e așa. Dar mai tare m-ar scutura. Ilesul ăsta face treabă, uitați. Nici o treabă n-am. Dacă ar fi ca și la fan, cabină suspendată, vai de capul. Nu știu, în cât e ceasul? E 5:26. Până la 6:30 sper că e gata. Băi, mi-am făcut tot suport. Am văzut acum pe ceva fată pe TikTok, avea așa de sus, gen bobul ăsta de sus. Și m-am uitat că bă, dar eu aș putea să speculez ceva. Deci o să vă încarc o poză cum mi-am pus aici GoPro. Mai am aici, mai am. Să vedeți ce invenție am făcut cu un Everest. Sunt aici Michael Jackson, Billie Jeans. No. Acum facem, stai să ridicăm asta ca să dau soarele. Facem ultima urmă, care v-am zis că nu mi-a convenit mie. Vedem ce e asta. Când am venit puțin, s-a înfundat pe margine, vedeți? Cum se observă. Da, altfel arată, uitați, mai ca lumea. S-a șternut, aici oare se înfundă? E regele, mă, cum să se înfunde. Acum nu știu, oare mai are rost să fac încă o dată capătul sau nu? Eu zic că da, că la l-a întroputit. Dar sper că nu să mâna capătul. Dar nu e nebun. Așa. Să-l întrebăm. Eu îl întreb. Că nu mi-e greu. Dar să nu se vadă, are ceva număr. Din nou. Poți să trag de 2 ori capătul? Da. Bun. Trimit verdictul, se poate. Sunt jos. Și cox. De 2 ori înseamnă dus întors, nu? Nu de 2 ori. Îi dau una la Manitoba, al mult mai încolo. Eu, sincer să fiu, sper să nu. Că după aia am și murit. Deci că n-am chef de surprize. V-am zis. Am fost și atent, dar era să-i fut una. Apoi nu ce supăra și tu, Ciobi, dragă. L-ai lăsat. Cum să-l tragă? Nu? Tragi mai încolo? Eu mă așteptam, ați văzut, am fost pe fază. Am zis că, bă, îi dau una. E super. Nu-mi bat capul, e chill.
Cum era să nu fiu atent? Doamne fe. Cred că și puteam să plec de acasă. Nu ziceam că altul sigur nu-l mai las așa. Avem aici de lucru că saci, uitați, saci, nu speak badge. Săcuți. Abia nici nu cred că bagă îngrășământ. Eu aș spera sincer să mă duc acasă. Și mare lucru să vă învăț. Când aveți o unealtă, un implement, cum să zic, de 6 metri, să puneți tot timpul cu 20 de centimetri abatere, că nu. Atât are și GPS-ul, știți? Că dacă noi... O să vă explic. Dacă noi ăla cu RTK, are abatere mare. Vedem ce zice Ciobi, l-am speriat, nu l-am speriat sau nu l-am speriat. Ciobi, ce vei să zici? Servus. Mutam Manitoba mai încolo. Cât la ea Am fost pregătit, am zis că l-ating sau nu l-ating. Pac! Yo, da. O cumpăra sămânța sau ce e aia? Da. Triticală, nu? Noi trebuie să-l băgăm manual. Nu, avem ce încărca. 50 de saci. Câte chile are câte unul? N-ai un cuțit. Mai trebuie să fie, de ce? Că n-am adus, am uitat. Ai adus de mâncare? Ai adus de mâncare? Da, gri. Apoi? Ce faci? Eu? Păi da... Dar nu este în Manitoba. Nu ai, ha? Nu. Uite-te, trusa de scule. Eu n-am. Hai să vă arăt aici. Nu se vede nimic, cel puțin eu de ochelar nu văd nimic. Nici fără nu văd mai bine. Nu vă gândiți că o terminat. O vin și el pe partea asta. Na ce-i? Trebuie sămânță? Hai să vedem. Hai, lasă-i la tine. Am telefon. Oi, că termină partea de la mă. Bă, da, e un frig. Efectiv sunt ceva bluza, mi-e frig rău. Ce faci asta? Cred că gata, s-o plictisit de tot. E 7. Băi, oameni buni, o să fie o seară foarte lungă. E 8:30 și mai am 1% baterie. Și problema e că mi-am uitat încărcătorul în optar. Și tati a venit după el. Și eu fix atunci încărcam semănătoarea cu frații meu și cu Ciobi. Bă, și am uitat, mă, de încărcător complet. Cam atâția saci mai rămas. Cred că vreo 20, nu știu. Dar chestia e că o să mă plictisesc foarte tare. Și nici nu pot să dorm, că nu, puii mei unde dorm? În Manitoba. Nu că ar fi ceva, dar e incomod. Nu. Cam atât, ce să vă zic. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Și nu uitați să dați acolo un like, un share și un subscribe. V-am pupat, pe data viitoare.